Ia uite-te tu aici. Dacă respecti zeta și nu ți este trimit papanaș la tine în bucătărie. Da, bunica, să-ți dea Dumnezeu sănătate, nu mai pomeniți. Pofticioșilor, pofta lui Constantin e binevenită. Pofta lui Constantin e bine primită. Pentru că astăzi vreau să fac alături de voi vestiții papanași. Papanașii bunicii. Și l-ați văzut pe Constantin în fuleca de numai. Și pentru că am fost acasă, am venit și cu bunătăți. Am adus brânză de vaci de la țară. Am adus și ouă. Și priviți aici ce ouă. Ouă de curcă. Și da, dragii mei pofticioși, e bine să ai aerul de la țară. O grămadă de bunătăți, toate autentice și fără să le atingă nicio chimicală. Acum, hai să gătim. După cum puteți vedea, nu am plecat departe cu ingredientele, pentru că rețeta e atât de simplă, încât n-ai unde să te duci cu ele. Așa că, am aici 500 de grame de brânză de vaci, brânză scoaptă de vaci, cum se mai numește la noi, sau brânză dulce. O pun aici, într-un bol mai mare. Rup în bucățile mai mici, bucățile mai mari, pentru că atunci când pun restul de ingrediente, să mă asigur că au luat sau au captat toate din bunătăți. Apoi, am să pun o jumătate de lingurițe de sare, e desert de bucătărie și sarea merge de minune. Am să pun și 50 de grame de zahăr. Dacă știi că ție îți plac papanașii mai dulci sau mănânci de fel mai dulce, mai poți adăuga, să spunem, până în maxim 100 de grame de zahăr. Dar e mult. Eu însă am să pun exact 50 de grame pentru că așa ne place nouă. Pun zahărul. Am aici o esență de vanilie. Dacă nu ai esențe de vanilie, poți pune 2 pliculețe de zahăr vanilinat, adică zahăr fals, sau dacă ai, poți pune extract de vanilie sau zahăr vanilat făcut de tine, cu păstaie de vanilie. Pun și fiola. După care iau și vin cu ouăle astea frumoase de curcă. Dacă nu ai ouă de curcă, nu e nicio problemă. Poți pune 3 ouă de găină fără discuție. Sparg oul. Ce coajă sănătoasă au. Ia uite-l ce mare. Zici că e ou de struț în miniatură. Da. E mare și sănătos. Am să încep să amestec, adică să încorporez totul. Sparg ouăle. Iau și amestec totul. Ce mai am eu lângă mine? Mai am niște griși. Am undeva la 4 linguri de griși. Dacă va mai fi nevoie, am să mai pun la compoziție. Asta în cazul în care este prea moale. Și cu siguranță se va înmăia puțin, așa că țin grișul lângă mine ca să adaug cât e nevoie. După cum vezi, s-a omogenizat foarte bine, doar că e prea moale. Așa că am să pun din griș. Dacă nu ai griș, poți pune făină de grâu. Însă eu te sfătui să faci rost de griș. Grișul absorbe și mai bine omezeala din această compoziție și unde mai pui că e făcut din grâu dur. Așa că am să pun 2 linguri de griș pentru început. Dacă va mai fi nevoie, am să mai pun. Dacă nu, rămâne așa. Iau și amestec bine, să ajungă grișul peste tot, să se omogenizeze totul bine. Și am să las compoziția undeva la 10 minute, să zic, ca să absorbă din excesul de omezeală. Perfect. Iau și pun capacul și cât pregătesc eu logistica necesară pentru prăjire, numai bine această compoziție va fi perfectă pentru papanașii perfecți. Papanași tradițional, moldovenești, ca la bunica la țară, cei mai buni și cei mai ușor de făcut. Au trecut 10 minute de când compoziția de papanaș stă și se odihnește așa cum trebuie. Am să iau capacul și am să mă ajut de o linguriță să formez papanașii la dimensiunea potrivită pentru a-i prăji. Așa că am aici compoziția, aici puțină făină de grâu și aici îi voi staționa până când urmează să-i prăjesc. Așa că iau frumos cu lingurița, ceva de genul acesta, tăvălesc prin făină, e opțională, dar s-ar putea să te ajute. Și îi dau o formă. Evident, forma de papanaș tradițional moldovenești. Uite așa, ca o mică pârjoluță. Ăștia sunt. Și tot așa până când termin compoziția. Iau frumos și îl formez așa bine. Dau prin făină și așa face bunica papanaș. Pun aici. Continui până când termin compoziția și după aia trecem la prăjire. Acum, pofticioșilor, că am ajuns până aici, am să pun 150 de ml de ulei în cratiță. Uite așa. Am să dau drumul la foc și las uleiul să se încingă puțin. Nu foarte tare, pentru că nu vreau să-i grăbesc. Vreau să prăjesc acești papanași la foc mic, ca la pârjoluțe. Așa că în maxim 15 secunde pot lua papanașii, să-i pun în ulei, să-i prăjesc. Și să începem. Mai finisez așa puțin, să iasă perfecți și dau drumul în tigaie. Și uite așa am să procedez cu fiecare papanaș în parte. Am să-i dau atenție, iubire, ca să iasă ceea ce trebuie. Abia aștept să mă înfrupt din papanașii ăștia. Sunt nemaipomeniți, credeți-mă, sunt nemaipomeniți. Dacă ai să te întreb cât trebuie să stea să se prăjească, e bine undeva 3-4 minute pe o parte și 3-4 minute pe cealaltă. Dar atenție la foc, să fie un foc mic, să se prăjească lent, să nu cumva să iarzi. Pentru că dacă l-ai grăbit, ai stricat tot. Hai să faci aici brânză topită, nu papanaș. Ia uite-te tu aici, ce frumos au rumenit.
Foarte frumos arată, foarte frumos arată. Totul este să nu-i grăbești, să ai răbdare și să-i coci la foc lent. Continui și cu restul, iar când sunt gata, ne pregătim de degustat și de mâncat cei mai șmecheri papanași pe care i-ai mâncat vreodată. Și ia uitați voi aici, pofticioșilor, ce minunăție de papanași am făcut noi. Nemaipomeniți. A venit momentul să-i scot și să continui cu ceilalți. Ia uite tu aici ce culoare frumoasă au. Senzațional. Îl pun pe șervet să mai absorbă din ulei. Și abia aștept să degust alături de voi, să vă spun și vouă cum sunt, că tare-s bun. Ei, ia spuneți voi că nu-s minunați. Miroase a papanaș la 3 vecini distanță. Dragii mei pofticioși, uitați și voi ce minunăție de papanaș a reușit să facă bunica. De fapt nu, șef Paul și Constantin, că ei au făcut papanași ăștia. Așa că hai să vedem dacă sunt apreciați sau nu. Dar înainte de a aprecia, vreau să le mai fac un lucru, să-i fac și. Așa că puțin praf magic pe deasupra să-i transform în ceea ce trebuie. Papanași veritabili ca la bunica la țară. Ia ca așa. Uite așa proceda bunica, de ne zăpăcea de fiecare dată când făcea papanaș. Îi dădea cu puțin zahăr pudră și îi făcea și mai delicioși. Ia uite-te tu aici. Fac poza de final și ne pregătim de mare degustare. Dragii mei pofticioși, am aici în față o rețetă nemaipomenită de papanaș pe care te invit să o faci. Rețeta bunicii ce o folosește de zeci de ani și arată nemaipomenit și e foarte apreciată de toți nepoții și strănepoții ce are. Dragii mei pofticioși, haideți să vedem cum a ieșit această minunată rețetă de papanaș tradițional moldovenești, simpli și fără bătăi de cap. Și apropo, înainte de degustare vreau să spun că am și rețetă de papanaș, aia de restaurant, aia cu inelușul și cu bila deasupra, cu smântână și dulceață, o nebunie și aia. Te invit să o urmărești și e chiar aici. Apeși pe i-ul acela și poți viziona și rețeta aceea. Asta în cazul în care vrei să treci de la tradițional românesc la tradițional românesc. Că și papanașii cu bilă tot tradițional sunt. Acum, hai să spun cum sunt papanașii din zona Boțșanilor. Hai să vedem ce a ieșit și dacă sunt într-adevăr ca ai bunicii. După cum vezi, am aici și cireașa de pe tort, am pus peste un papanaș pentru puțin contrast și dulceață de căpșuni. Uite-te și tu ce bine arată. Sunt nemaipomeniți acești papanași și da, abia aștept să gust, că îmi plouă în gură numai când mă uit ce am în farfurie. Hai să gustăm, să vedem dacă a ieșit ceea ce trebuie. Deja l-am pe ăsta, parcă e predestinat, e pus așa într-o laterală, ca să nu stric designul, nu de alta. Și hai să vedem. Da, de la prima atingere a acestui papanaș pot spune, bunica, să-ți dea Dumnezeu sănătate, tare bun sunt. Mamă! Dragi pofticioși, încă o rețetă reușită de a bunicii pe care te invit cu drag să o încerci. Asta dacă nu cumva bunica ta era prietenă cu bunica mea și fac aceiași papanași. Dar tare buni sunt. Tare buni sunt. Da, dragi pofticioși, n-ai ce să le reproșezi. Nu ai ce să le reproșezi. Nemaipomeniți. Mamă! Wow! Singura sugestie ce pot să-ți o dau e să-ți reglezi exact cantitatea de zahăr, de dulce, care o vrei tu. În rest, nimic altceva. Și da, am aici o rețetă pe cinste. Și mă bucur că am avut ocazia să o fac. Așa că acestea fiind spuse, până data viitoare când ne revedem cu o nouă rețetă, rămâi flămând de amintiri și mereu pofticios. Eu am plecat către Familion, că avem împărțit niște papanași tradițional moldovenești. V-am pupat, vă îmbrățișez și sunteți mereu iubiți. Pa, pa! Mamă cum arată! Mamă cum arată!